Эй. Куда мне залезть? Ката, ёх. А чей просто пиздец? Стаță, nu mă alți aici. Cine vrea să vadă list, man? A, ce prostă, pizdeț. Încă, tată, încă. Aici, neisa, în oranjevă e Cocea. Aici stă în sură Gheorghe. Așa la Catalin. Stai ele, blea. Dar ce ia pe lui ele? Arată-te bala și câștigăm milioane, bă! Milioane! Unde și mă duc eu? Cată ce tapcichi. Eu nici n-aș știu că așa mă față. Aia mână care nu Încaci vafle aici. Tu gândită mea la padură cu tapcichi. Pizdeț ce gândită. Eu mă duc pe jos, eu mă duc pe așa. Ce? Bine nociu, spune să faci bani bine. Mâna X-sim catare așa, kilogramă de... Bă, cată. Gata cu mereu. Bă, trebuie să-i puneți o bere locală ăsta. Hai, давай. Stai că... Ёпты. Катывай, качай чаты. А чей просто пиздец. Ну trebuia să ne băgăm noi azi după ploaie, după 3 minute după ploaie. Ah. Bu. Ой, бля. Что-то цырай! Да-ți jos, вафлиштел рыж тряка. Качи глоды, цы. Пиздец. Жопа. Жопа. Да. Nu, aici nu ciocă, nu. Я охуеть, дашь ману печата, бля. Постойте. Я ману пидёса. О. Чим вра бурец. А чай просто пиздец. Ой, бля! Вы так скайп телефоном глот. Все, гата. Ой, что за сырый? Что за сырый? Ты с кем спыл? Ой, бля. Ой, я себе. Ajuns nu e. Unde? Sude. A ce e prostul? Stai țiră, vei. Încă. Ce-ați făcut cu Ijui, stai? Asta e X, fiate. Cum o cheamă pe asta, Lena? Auzi tu, cum o cheamă asta? Cum o cheamă asta? Cum o cheamă, ei? Liza. Oi, blea. Stai.